Responsabilii se pregătesc pentru ziua cea mare. Directorii școlilor se consultă cu părinții, caută soluții astfel încât sănătatea copiilor să fie pe primul loc. Acum, la începutul anului școlar, eu le doresc să continue să citească la fel de mult cum sper că au făcut-o și în vacanță. Copilăria este despre curaj, iar anul școlar care începe acum este o nouă aventură în care urmează să pornești. Oricâte provocări vor apărea pe acest drum, vei ști la capătul aventurii că nu trebuie să renunți niciodată. E lecția lui 2020 care te va face mai puternic. Nu uita că îndrăzneala, curajul, încrederea sunt la fel de importante ca notele pe care le iei la școală. Lecția curajului te pregătește să reușești pentru orice îți propui în viață. Pentru că un om curajos și puternic știe cum să răzbească, știe ce are de făcut. Niciun efort nu e prea mare pentru a avea o educație mai bună. Iar atunci când vor apărea momente mai dificile, cere ajutorul. Părinții, Învățătorii și profesorii sunt prietenii tăi. Sunt mereu cu tine. Nu ești singur. educația e cea mai frumoasă aventură. Este drumul tău, indiferent de vreme sau de vreme.